Într-o pădure moale ca o pernă mare, trăia un ursuleț pufos pe nume Bubu. Bubu era mic, rotunjor și avea lăbuțe scurte care făceau poc-poc pe frunze ori de câte ori mergea. Într-o seară, luna s-a ridicat pe cer ca o lampă albă și liniștită. Era timpul de culcare. Doar că Bubu nu găsea somnul. Somnule, unde ești? A întrebat Bubu, clipind încet. Mai întâi a întrebat o bufniță. Bubu, somnul e aproape. Stai să respiri adânc, așa. Și Bubu a respirat. Dar somnul tot nu venea. Apoi a mers la iepuraș. Poate somnul tău stă ascuns în iarbă, Bubu. Bubu a căutat în firele moi, dar nimic. S-a dus și la mămica lui. Mami, somnul meu fuge de mine. Mămica urs l-a luat în brațe, l-a strâns ușor și i-a spus: somnul nu fuge, puiule. El vine atunci când inima e liniștită. Și i-a cântat în urechiușa lui mică. Nani, nani, ursuleț. Închide ochișorii încet. Bubu a clipit, odată a clipit a doua oară și în sfârșit somnul l-a găsit. A venit tiptil, l-a îmbrățișat ca o păturică caldă și l-a așezat pe nori moi. Bubu a adormit cu un zâmbet mic pe botic, pentru că somnul nu era pierdut. Era chiar acolo, pe pieptul mămicii lui.